Ce spune fratele lui? Mai Doamne s-a dus frățioarul meu, Doamne s-a dus frățioarul meu, mai Doamne s-a dus ajutorul meu, încercam și de-al blestemat, încercam și de-al blestemat, am murit nevinovat, am murit nevinovat, o mai Doamne. Ai de ce, Doamne, n-ai luat? De la dumneata lui, de la Creața, pentru el, Dumnezeu să-l odihnească. I-auzi cum a comandat fratele lui cuvintele astea adevărate, care se cântă pentru frățiorul nostru, pentru băiatul nostru, Dumnezeu să-l odihnească. Ce spune toată familia lui și fratele lui, care cel mai îndurerat, mama lui și tata lui. Măi, Doamne, ce palmă n-ai dat și n-ai lăsat supărații, ce spune? Măi, Doamne, l-ai luat până spanul nostru, n-ai luat ajutorul nostru. De ce, Doamne, l-ai luat? Doamne, de ce, Doamne, l-ai luat? Că n-ai lăsat supărații și cu lacrimi pe obrazi, ceram și de-at blestemat. Ia-uzi, măi, Doamne, ceram și de-at blestemat, băiețelul ne-ai luat. Măi, Doamne, ce să-ți mai cer ție, Doamne? Ia-uzi, ce să-ți mai cer ție, Doamne? Ce spune toată familia lui? Pentru el, Dumnezeu să-l odihnească. O, frățiorul meu,
Mai Doamne, ce să-ți mai cer ție, Doamne? Am cerut să fie cântat în minune. Până ai dat multă supărare, mâneca și supărare, dar nu mai stăm pe picioare. Am făcut la cerere ultima melodie care e pe asta. Dar nu mai stăm pe picioare, Doamne, și avem mare supărare. Frățiorul meu, mai Doamne, și avem mare supărare, dar nu mai stăm pe picioare, dar nu mai stăm pe picioare. Dar să ascultăm ce cuvintele astea adevărat de ce spune. Ce spune Răzvan, Dumnezeu să-l ierte. Mai Doamne, la revedere vă spun, Doamne, Doamne. La revedere vă spune, astăzi mi-am ultimul mai tare. Mai Doamne, la revedere vă spune,